Dragilor, vă spun un bun venit și în această zi, în această dimineață, a celor care suntem frați, surori, în credință, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Pentru ceilalți care suntem prieteni, care mă știți, mă cunoașteți, vă salut din toată inima, Dumnezeu să vă binecuvinteze. În această zi aș dori să împărtășim câteva lucruri împreună. Dacă totuși stăm prin casele noastre închiși din pricina acestor lucruri care sunt în lumea asta, din pricina legilor care s-au aplicat în fiecare țară unde locuim, mulți trăim în diferite țări și peste tot s-a aplicat unele reguli, s-au aplicat unele legi și trebuie să respectăm și să stăm fiecare în casele noastre, cu familia, și cred că fiecare suntem liberi să ne exprimăm ceea ce dorim noi prin intermediul internetului, să mai discutăm, să mai vorbim unii despre credință, despre pocăință, despre Evanghelie, unii despre anumite lucruri care doresc. Fiecare este liber și poate să facă ce vrea prin intermediul internetului. Dar astăzi eu doresc să vedem câteva lucruri care ne-ar putea ajuta în timpul cât stăm prin casele noastre, în familie și închiși. Dar înainte să luăm cuvântul să discutăm un pic despre el, aș dori să ne rugăm împreună, că e foarte frumos să ne închinăm, să-i mulțumim lui Dumnezeu și să-L rugăm pe El frumos să ne păzească și să ne binecuvinteze pe fiecare în parte. Amin? Haideți să ne rugăm împreună în numele Domnului Iisus. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru care e sus în ceruri, Dumnezeu din Dumnezeu adevărat, în numele Domnului Iisus Hristos te binecuvântăm, Doamne, în dimineața aceasta și îți mulțumim frumos că ne-ai dăruit această zi, Doamne, această dimineață. Îți mulțumim frumos pentru că ți-ai reînnoit bunătatea și dragostea ta față de noi, ca copii ai tăi, Doamne, față de noi, ca oameni pe pământul acesta. Îți mulțumim, Tată Sfânt din ceruri. Doamne Dumnezeule, în această zi, te rugăm, Doamne, să privești cu milă și cu îndurare către fiecare în parte, Doamne, și să ne binecuvântezi din cerul Tău preasfânt, Doamne. În numele Domnului Iisus Hristos, te rog, Doamne, să binecuvinți familiile care sunt închise în casă, Doamne, cu copii, Doamne. Binecuvântă, Tată Sfânt din cerul, și dăruiește-ne fiecăruia în parte putere, Doamne, înțelepciune și ajută-ne, Doamne Dumnezeule, să te iubim pe Tine și să slăvim pe Tine, pentru că și Tu ești Domnul și Împăratul sufletelor noastre. Doamne Dumnezeule, te rugăm frumos în numele Domnului Iisus Hristos, ca să binecuvânți, Doamne, întreaga lume, Doamne, de pe acest pământ. Te rugăm, Doamne, să binecuvânți Tu, Tată Sfânt din ceruri, bisericile de pe întregul pământ, Doamne, de pe întregul glob. Tată Sfânt din ceruri, în numele Domnului Iisus Hristos, ajută-ne, Doamne, ca noi credincioși să ne unim, Doamne Dumnezeule, în rugăciune și să Te rugăm pe Tine, Doamne, să Te implorăm pe Tine, ca să oprești Tu, Doamne, acest virus de pe întregul pământ, în numele Domnului Iisus Hristos. Ajută, Doamne Dumnezeule, și dă înțelepciune liderilor care sunt, Doamne, în fruntea bisericilor. Te rugăm, Doamne, ca să le dorești pricepere și înțelepciune, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos. Doamne Dumnezeule, de asemenea, te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos să binecuvânți, Doamne, pe mai marii noștri care sunt, Doamne, în guvern, care sunt, Doamne, în conducerea țării. Te rog, Doamne Dumnezeule, te rugăm în numele Domnului să-i binecuvintezi cu înțelepciune, Doamne, și cu lumină, să știe, Doamne, să pună reguli, Doamne, și să aplice legi în țară, în fiecare țară, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos. Doamne, totodată venim să Te rugăm frumos să Te înduri, Doamne, de bolnavi care sunt prin spitale. Te rugăm, Doamne, să ai milă și să vindești, Doamne, boala lor.
Te rugăm să binecuvânți familiile lor, Doamne, care sunt, Tată Sfânt, în cauză cu bolnavii. Doamne, te rugăm medicilor, Tată Sfânt, din ceruri, să le dăruiești înțelepciune, Doamne, să le sprijinești, să le întărești, Doamne, să aibă grijă, Doamne, de pacienți, de bolnavi, în numele Domnului Iisus Hristos. Tată Sfânt din ceruri, ai milă în bunătate și în dragoste, Doamne, de aceia care sunt, Doamne, prin închisori. Ai milă în bunătate și în dragoste, Tată Sfânt, de ei și binecuvintează-le și ajută-ne cu toți să ne luminăm, Doamne. Ajută-ne pe toți să ne îndreptăm privirile către cerul Tău și să Te recunoaștem pe Tine, căci Tu ești Creatorul nostru și Dumnezeul nostru în care ne încredem și nădăjduim în fiecare zi. Te binecuvântăm, Doamne, și îți mulțumim frumos în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Dragilor, aș dori în numele Domnului Iisus Hristos, pentru ascultătorii de cuvântul Evangheliei, pentru iubitorii de Dumnezeu, aș dori în numele Domnului Iisus Hristos să citesc câteva versete din Biblie. O să dau citire la cuvântul biblic din Ioel, capitolul 2, versetul 28. Spune așa cuvântul: după aceea voi turna Duhul meu peste orice făptură. Fiii și fiicele voastre vor proroci, bătrânii voștri vor visa visuri și tinerii voștri vor avea vedenii. Amin. Dragilor, ce vreau să vorbesc eu și să spun despre, la privire cu acest cuvânt din Biblie care l-am citit acum. M-am uitat prin internet și am văzut că au început să răsară foarte multe vedenii, prorociri și foarte mulți îngeri sunt văzuți în vremea asta de necaz, în vremea asta de strâmtorare. Și m-am gândit că de ce oare tocmai acum, în vremea asta, au început să răsară toate vedenile, prorociile și vederea îngerilor. Aș vrea să vă spun că vederea îngerilor, prorociile și vedenile au existat tot timpul. Pentru cei care suntem credincioși și citim Scripturile, Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, noi știm și cunoaștem, pentru noi, pentru mine personal, nu este o noutate. Dar Dumnezeu să binecuvinteze pe fiecare în parte și să ne dăm seama că atunci când Dumnezeu vrea să lucreze, atunci când Dumnezeu vrea să arate ceva sau atunci când Dumnezeu vrea să trimită un înger la oameni, noi tot timpul să fim disponibili și să vorbim, tot timpul să arătăm oamenilor, să spunem că a venit ceva din cerul lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu are oameni puși deoparte, care să se sfințească, să se pocăiască, ca Dumnezeu să transmită din cerul lui mesaje prin vedenii, prin prorocii, printr-un înger. Sunt îngeri care vin la oameni și stau de vorbă cu oamenii, ca oamenii să poată să aducă un cuvânt pentru lumea întreagă, un cuvânt pentru pocăință, pentru îndreptatea căilor noastre. Dragilor, într-o vreme ca aceasta, care vedem câta tulburare este în lume și lumea câta este din fricoșată, dar aș vrea să vă spun că trebuie să ne punem încrederea și nădejdea în Dumnezeu, că Dumnezeu se va îndura din noi, pentru că Dumnezeu ne iubește pe toată lumea. Pentru că de asta e scris în Sfintele Scripturi că Dumnezeu a dat pe singurul lui Fiul la moarte pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Dumnezeu să ne ajute nu numai să credem în Dumnezeu, ci să ne ajute Dumnezeu să facem și voia sa în numele Domnului Iisus Hristos. Aș vrea să fac un apel creștinilor de pretutindeni. Aș vrea să vă spun că lumea și problemele toate care sunt în lume ar trebui noi ca popor al lui Dumnezeu să ne rugăm lui Dumnezeu ca Dumnezeu să se îndure și să aibă milă. Noi ar trebui
ca popor al lui Dumnezeu, oameni al lui Dumnezeu, iubitori de Iisus Hristos, să-i purtăm pe oameni în rugăciunile noastre, în posturile noastre. Dragii mei, aș vrea să vă spun că sunt mulți oameni pe pământul acesta care voi nici măcar nu vă închipuiți cât să roagă pentru dumneavoastră. Nici măcar nu vă închipuiți că atunci când voi vorbiți de rău, ei își pleacă genunchii jos și se roagă lui Dumnezeu ca Dumnezeu să aibă milă de voi, să se îndure de voi și să vă binecuvinte familia și viața. Nici prin cap nu vă închipuiți câta oameni sunt în lumea asta care se roagă pentru voi. Toți oamenii. Noi nu ne rugăm doar pentru familiile noastre. Noi, oameni care suntem puși deoparte de Dumnezeu, Dumnezeu ne-a pus deoparte să ne rugăm pentru întreaga omenire, pentru toate familiile, pentru cei bolnavi, pentru cei care sunt în închisori. Asta Dumnezeu ne-a chemat pe unii oameni care stăm deoparte, puși de Dumnezeu, stăm în post, în rugăciuni, în sfințănii, ca Dumnezeu să se îndure de lumea întreagă. Deci am fost chemați la această slujbă, la această lucrare, ca Dumnezeu să ne folosească. Dragii mei, cu privire la ce se întâmplă în lume acum, în zilele de astăzi, cu privire la vedenii, prorociri și îngeri, aș vrea să vă spun că Dumnezeu ar vrea ca noi să trăim zilele care ne stă în față sub același formă, să putem să vedem îngeri cum coboară din cerul lui Dumnezeu și cum urcă în cerul lui Dumnezeu. Să fie generația asta nouă, să fie îndreptată către Dumnezeu și Dumnezeu să vorbească, să se